Binecuvântat să fie Domnul. Binecuvântat să fie numele Lui, care este mare. Și facă Domnul în această seară ca poporul adunat la închinare să cunoască lucrul acesta. Să vadă lucrul acesta și să spunem cu toții: da, Doamne, ești mare. Știți prin ce va recunoaște un credincios că Domnul lui e mare? Când va veni și va sta de vorbă cu el. O, vă spune: Tată, nu-i va fi greu să-i se adreseze. Rugăciunea va fi o conversație plină de pasiune. Rugăciunea va fi o conversație, o părtășie intimă. Să spui lucruri care nu le-ai spus poate la nimeni. Să descarci poveri care nu ai îndrăznit să le dai la nimeni. Înaintea Lui, în această seară, vrem să venim înaintea Lui, pentru că El este puternic. Binecuvântat să fie numele Lui. În urmă cu câteva luni bune, anul trecut mai bine zis, eram într-o dimineață cu câțiva colegi de muncă care sunt aici. Eram la o fincă, la un solar și trebuia să schimbăm plasticul pe acea seră. Și ne întreabă omul cu măsienie, rădător de multe ori, dacă îl terminăm în ziua respectivă, solarul ăla. Și am zis: si Dios ne ayuda, si Dios quiere, lo vamos a acabar. Ca și cum l-aș fi împușcat așa pe la spate. Și ce-o zis? Dumnezeu îi dus în vacanță. Dumnezeu e în concediu. I said, no, Dios no. Dios no. Dacă se poate afișa Psalmul 121, că dacă mai sunt oameni de aia care mai cred că Dios tiene vacancioni, Dios no. Psalmul 121, începând cu versetul 1, spune așa: îmi ridic ochii spre munți, de unde va veni ajutorul? Ajutorul îmi vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Psalmistul e convins de asta. Aici e un psalm al treptelor. Cântările astea, mai bine zis cântări, erau cântate de pelerinii care urcau pe muntele Sionului la templu, la marile sărbători. Ei cântau cântările astea, cum de exemplu Psalmul 121, cântau cântările astea și spuneau, mai departe, versetul 3, da, El nu va îngădui să ți se clatină piciorul. Cel ce păzește nu va dormita. Iată că nu dormitează, nici nu doarme. Cel ce păzește pe Israel. Slăvit să fie numele Lui. Știți ce înseamnă cuvântul a dormita? Adică nu nici a țipește. Că de dormi știm bine ce înseamnă. A dormi, ăla înseamnă un somn 8 ore, 7 ore într-una. Dar nici nu dormitează, adică nici nu a țipește. Nici nu-și permite să ațipească. Domnul este păzitorul tău. Domnul este umbra ta pe mâna ta cea dreaptă. Binecuvântat să fie numele Lui. În această seară vrem să venim înaintea Domnului să ne rugăm. Și știm prea bine, ne rugăm pentru cei bolnavi, pentru cei nevoiași, ca Domnul să le așa vindecare. Ne rugăm pentru fiii risipitori, ca Domnul să-i mântuiască, să le aducă din nou acasă. Dar de câteva zile Duhul Domnului mi-a pus în gând un lucru. Și o întrebare îmi suna mereu. Dar pentru cei sănătoși, când vă rugați? Gândul ăsta tot mă măcina de câteva zile. Pentru cei sănătoși, când ne rugăm? Pentru dumneavoastră care vă văd marțea, joi la rugăciune, la închinare, când ne rugăm? Sau, frați și surori, așteptăm să se îmbolnăvească prima dată? Așteptăm să plece din casa Domnului și după aia să ne rugăm? Nu! În această seară, haideți să ne rugăm și pentru cel tare și pentru cel slab. Să ne rugăm pentru cel care e plecat din locul acesta, ca Domnul să le aducă înapoi, dar și pentru cel care este aici. Binecuvântat să fie numele Lui, pentru că Domnului, pentru că mijlocirea acelui om care e în locul acesta va atrage harul de Dumnezeu ca să întoarcă fiii risipitori înapoi acasă. Și aș vrea ca Dumnezeu să aibă milă de noi.
Vă invit să vă ridicați pe picioare. Și am vrea să ne rugăm înaintea Domnului. Am vrea ca Dumnezeu să fie acela care să ne binecuvânteze. Într-o caricatură era așezat un băiețel care erau cu mânuțele adunate la oaltă și se ruga înaintea Domnului și spunea: Doamne, ai milă de mine. Ai milă de tata, ai milă de mama, dar în mod special ai grijă de tine. Că dacă se întâmplă ție ceva, suntem pierduți cu toții. În seara aceasta, lui Dumnezeu nu i s-a întâmplat nimic. Rămâne Dumnezeu din generație în generație, binecuvântat să fie numele Lui. Dar vreau să vă spun, să vă aduc aici, la gândirea acelui copilaș. Dacă îi se întâmplă ceva lui Dumnezeu, suntem pierduți cu toții. Credem noi lucrul acesta? Știți ce atrage gândirea acestui copilaș? Că toată puterea, tot ce există el, e bazată pe Dumnezeu. Și în această seară se vor aduce cauze și ne vor ruga. Dar vreau să vă spun, greutatea rugăciunii noastre să fie așezată pe Hristos Domnul și să venim înaintea Lui. Amin.